o știați pe asta. Da, lumina care se extinde ca sabia din Star Wars. Dacă sunteți amatori de YouTube și vă uitați despre YouTube, probabil că ați observat până acum că majoritatea YouTuberilor au lumini colorate în spate. De ce? Foarte simplu. Arată super bine. Pe lângă asta, dacă nu ai un studio, dacă nu ai un decor atât de mișto, dacă nu ai o cameră dedicată pentru așa ceva și ai o simplă cameră de apartament, dacă ai un perete alb, vrei să te filmezi și ai pus o lumină, poate chiar două colorate în spate, arată foarte bine. Poți să fii creativ, repari orice cadru cu o lumină colorată. Și o să arate bine, ai scăpat de toate problemele. Dar mare atenție la țepe, că nu vi le dă nimeni. Vi le luați singuri. Zicem așa, super mișto cu lumină colorată, vreau și eu, mă duc repede la primul magazin de construcții, am luat o bandă LED, că e ieftină, 50-100 de lei, am luat o bandă LED RGB, am lipit-o acolo, mamă ce tare, am scăpat. Și după aia, intrau foarte mulți pe chat, când făceam live-uri și mai vin și la comentarii și zic, am o problemă, am pus lumina, dar nu arată ca la tine, clipește așa în continuu, are flică, ce să fac? Să schimb lumina. Sau culorile arată tenul, pielea, ea are altă culoare, toate culorile, roșu, e violet, s-a stricat tot. De ce n-arată ca la tine? Ce să fac? Să schimb lumina. Luminile pentru filmat sunt diferite de luminile clasice decorative. Și de când să te duci să dai 100, 200, 300 de lei pe o lumină decorativă și să nu poți să filmezi cu ea, să nu poți să-ți faci treaba, mai bine e o lumină specială pentru filmări. De asta există lămpi video pentru filmat și lumini clasice decorative. Și o să vă explic și o să vă învăț cum să vă alegeți luminile, pentru că am testat foarte multe de-a lungul timpului. Am testat multe lumini pentru filmat. Da, am două lumini noi pe care am decis să vi le arăt, pentru că le-am primit să le testez și îmi plac, le folosesc în setup-ul meu și de-aia fac și clipul ăsta. Primesc o grămadă de produse în teste, nu apar pe canal, nu vedeți clipurile cu ele pentru că nu-mi plac. Și dacă nu-mi plac și nu le folosesc, nu fac clip cu ele, nu merit. Astea le-am primit să le testez, bă, testează-le, dacă îți plac, folosește-le, îmi plac așa că am făcut și un clip că, cine știe, poate aveți nevoie de ceva profi. Sunt două lumini de la Sirui super interesante pe care o să vi le prezint, dar vreau să vă învăț cum să vă alegeți lumina. Dacă dai bani pe o lumină pentru filmat, alege-o cum trebuie. Vă recomand lămpile LED, pentru că acum și consumă puțin, nu se mai încălzesc, sunt foarte ok, sunt foarte performante. Pe lângă asta, dacă ții o lumină, ea o să aibă o temperatură reglabilă, să poți o faci mai albă, mai rece sau mai caldă, da? Mai spre galben. Dacă vrei să ții o lumină RGB, și mai bine, pentru că poți să schimbi culoarea oricând vrei tu. Luminile profesionale pentru filmat nu au flicker, da, o să arate foarte bine. Pe lângă asta, o lumină bună pentru filmat are un indice CRI, înseamnă Color Rendering Index, are un indice din ăsta cât mai aproape de 100, este de la 0 la 100. Când vedeți CRI 95, 97, 98 spre 100, înseamnă că este bine. Cu cât acest indice este mai mare, înseamnă că vom avea culorile mai naturale. Lumina naturală, lumina solară, are acest CRI 100. Dacă e o lampă care are CRI 95, este bine, este mult mai bine, pentru că o să ai culorile naturale. Mulți cumpără lumini care nici nu au undeva scris pe ele acest indice, pentru că sunt niște lumini foarte ieftine, nu sunt pentru filmat, și se trezesc că au toate culorile denaturate, deformate. Și asta e foarte rău la filmare. Această lumină, spre exemplu, este de la Sirui, se numește T60, este o lampă RGB și are un indice CRI de 97, ceea ce este foarte, foarte bine pentru filmări. Este o lampă mică, portabilă, cu baterii și ați văzut minunea, se extinde. Ceea ce pentru un fotograf, un videograf, când e vorba de cărat lumini, știind cât e de complicat, e super, super tare ideea asta. Are și telecomandă magnetică cu care o putem controla, putem să schimbăm culoarea luminii, putem să schimbăm intensitatea, putem să schimbăm absolut tot din telecomanda asta și bineînțeles se conectează și la aplicație de unde putem controla lumina. Clar, în ziua de azi toate se controlează și cu aplicație, dar telecomanda asta magnetică face toți banii. Acumulatorul ține cam 2 ore, dacă sunteți undeva pe teren și vreți să o folosiți, ține cam 2 ore. Vine și cu o husă pentru transport și cu un mini trepied care se înfiletează, lumina are aici. Șurub pentru transport, nu mai zic că e ideală, se extinde, acum are 60 de centimetri și se extinde până la 120. Pentru a face lumina așa în spate pe fundal, este mai mult ca perfectă, pentru ședințe foto, pentru filmări undeva în deplasare, este perfectă. Și dacă vrei să te luminezi
cu lumină clasică, normală, face față într-o cameră de apartament, dacă o pui cum trebuie, dacă o reglezi cum trebuie, te poți filma fără nicio problemă. Nu vă recomand, în schimb, să aveți o singură lumină. E necesar să aveți mai multe lumini, poate dacă filmați cu fereastra și aveți nevoie de mai mult, da, merge o singură lumină ca să amplifice puțin, dar nu vă recomand, dacă nu aveți lumină în cameră, să folosiți o singură lumină. E cam puțin. În schimb, pentru partea de decor, este perfect. Stați așa să fac schimb. Tadam, am schimbat și lampa și lumina, acum este lumina roșie în spate și da, este lampa pe care tocmai ați văzut-o extinsă la 120 de cm. Aceasta este Sirui T120, super profi, este mai grea, este mai mare, nu are telecomandă magnetică, o controlăm prin aplicație sau o controlăm de aici, se poate controla prin TMX, se încarcă, ține bateria tot cam 2 ore, aceasta are șurub și aici, și aici, și vine cu niște prinderi pentru a pune lumina să stea pe trepied, dar să stea așa, orizontal. Lucru foarte important pentru că este greu să pui o baghetă din asta să stea orizontal. Prin acești suporți putem să punem lumina să stea orizontal pe trepied. Cu lumini din astea poți să fii super creativ, poți să te duci cât de departe vrei, plus că au și efecte. Putem să punem ca o buclă de culori, să se schimbe culorile automat. Lumina poate imita un blitz. Poate imita un disco ball. Un fulger. Un bec stricat. Un televizor. Poate imita o lumânare. Un foc, artificii, mașină de poliție, mașină de pompieri, ambulanță și încă o funcție interesantă, acest picker cu care putem să alegem o culoare din încăpere și lumina să se transforme imediat la fel. Personal, când am putut să folosesc luminii RGB, am folosit întotdeauna pentru că îți dau acolo un plus imagine, îți dau un plus de culoare, plus că în anumite momente, dacă ai un decor mai tărăcăcios, o scos la cap 100% cu luminile RGB. Și sunt și ușor de transportat, sunt niște baghete foarte ușor de transportat. Știți teoria mea? Dacă vrei să iei ceva, nu da jumătate din bani pe ceva slab pe care nu o să poți să-l folosești, că nu o să-ți faci treaba cu el, mai bine mai strânge și ia-și ceva bun din start, profesional, pentru că altfel o să-ți propădești banii și mai bine nu e nimic. Decât să iei ceva mediocru, la jumătate de preț cu care nu o să poți să faci nimic, mai bine strângi și iei ceva ca lumea sau nu mai e deloc, pentru că oricum nu o să poți să-ți faci treaba așa cum trebuie cu acel ceva ieftin. La mine au ajuns direct de la Sirui, puteți să le comandați de pe sirui.com. Recomandați direct de acolo, ajung în România cu FedEx, au ajuns în 4-5 zile, ceva de genul ăsta, foarte repede au ajuns direct la poartă. T60, cea extensibilă, costă aproape $199, cea care este puțin mai mare, T120, costă aproximativ $250, ceva de genul ăsta, dar din punctul meu de vedere, dacă vrei să iei ceva profi, merită. Asta pentru cei care își doresc să investească și vor să facă ceva profi. Dacă vrei să faci așa o improvizație, îți las un clip aici, unde vei găsi ceva mai ieftin, cum să îți confecționezi tu, să zic așa, o lumină mai ieftină, dacă nu vrei ceva de genul acesta.